Credeți sau nu? Vi-l amintiți pe primul mare explorator, Robert Ripley. Acum Michael Ripley îi calcă pe urme. Împreună cu prietenii săi, Sam și Cyril, caută peste tot neobișnuitul, bizarul, inexplicabilul. Fără să lase nimic nerezolvat, cu toate riscurile, vă provoacă să... Credeți sau nu? Episodul 10. Talismanul iubirii. Mohamed, nu-mi vine să cred că Mata termină facultatea. Hei tu, ce crezi că faci aici? Wow! Hei, oprește-te! Frumoasă broderie. Secolul al XIX-lea. Potrivit aceste scrisori, admiratorul secret i-a trimis Matei talismanul pentru a o convinge că e adevărat. Trăiesc în munți, unde anume nimeni nu știe, dar cumva tot îmi voi găsi fica. Dacă am aflat de unde își iau dervișii turmalina, poate că am descoperit unde trăiesc. Tată, poate că nu a vrut să te dezamăgească, așa că a fugit. Mă îndoiesc, părea îngrozită. Cu siguranță nu arăta ca cineva care fuge să se căsătorească. A venit asta. Ești bine? Da, mulțumesc. Poate îl mai putem prinde. Noi, țiganii, vedem multe lucruri, dar chiar și un liliac orb ar putea vedea că voi doi nu aveți nevoie de niciun talisman de iubire. Nu. E pentru cercetare, el și cu mine. Nu. Dacă așa spui tu, fiți siguri de sentimentele voastre când dăruiți ăsta, pentru că cel ce-l va primi va fi cuprins de o atracție irezistibilă. Mulțumesc. O singură întrebare. Unde își fac dervișii talismanele lor de iubire? Nu vorbi de derviși. Ei nu fac decât falsuri ieftine pentru turiști. Dar dacă am vrea niște falsuri, de unde le-am putea lua? Dervișii sunt foarte greu de găsit. Ei nu se bagă cu străinii. Va trebui să vă duc chiar eu. Dar în timp ce iubirea e neprețuită, informațiile prețioase pot fi scumpe. Satul Iambu este sălașul secret al dervișilor. De aici puteți cumpăra câte talismane de iubire false doriți. Nu știu că venim, nu? Nu, dacă ar fi... Grozav! Chiar se învârt! Ce fac aici? Străini? Străinii! Până să plece, să plece! Să plece, străine, să plece. Hai. Străinii nu sunt bineveniți aici! Ce doriți? Acești oameni foarte, foarte bogați Fi prinse. Vor fi și mai furioși. Nu e momentul să ne certăm, surioară. Rip ne va apăra. Ce părere ai, Sam? 1000, 2000 pentru început? Dacă asta vor prinde, fiecare școlăriță va dori unul. Mă gândesc la 5000 pe puțin, plus cutiuțele alea drăguțe. Samantha... Hei, nu e atât de rău. Acum, cum se pornește asta? Prindeți-l! Asta o să vă țină liniștiți. Oprește! Așteaptă! Am să funcționează! E un cal foarte bun acolo, dacă înțelegi ce vreau să spun. E îndrăgostit de Mahta. Mai ghicești odată, Turcan? Singura iubire de pe aici e pentru bani, ai tatălui vostru. Nunțile astea vor continua oricum. Mă înțelegi? Vom merge la moschee acum. Ce fac? Michael are nevoie de mine. Coboară de pe munte și stai ascuns. Vine acum, iubirea mea. Am vrut să schimb...